Cu siguranță, dacă ar exista posibilitatea, aș mai încerca o dată LCDC-ul. Eu știu de LCDC încă din a doua ediție, având foste colegi de facultate care au participat. Și tot timpul am amânat. Am zis că nu, acum să anul 4 nu am timp, acum să anul 1 și am ajuns în anul 2 de master și am zis că dacă acum nu mă înscriu, nu mai am posibilitatea să particip. Și atât de stresată eram încât, păi dacă nu intru acum, nu o să mai intru, pentru că nu o să mai fiu studentă. Și satisfacția cea mai mare a fost în momentul în care mi-am văzut numele postat, coincidență sau nu, era, fiind în ordine alfabetică, eram acolo în cap de listă și eu în momentul respectiv aveam ceva, eram la muncă, făceam ceva și mi-a scris și a fost o colegă, Andreea, vezi că ai intrat, mi-a scris și domn profesor Felix, felicitări. Și eu nu înțelegeam, bun, felicitări, dar pentru ce? Și apoi am conștientizat că, păi, am intrat, adică acum am oportunitatea să văd, îmi place să fac asta, mi-aș dori să fac asta. Pentru că tot timpul, având și la facultate tot felul de proiecte prin fonduri europene, e ușor, să zicem, să adaptezi, să duci ideea și îți rămâne doar la stadiul de idee. Dar partea de implementare e mult mai grea și altfel te confrunți cu piața. În schimb, ceea ce mi-a plăcut și foarte mult, trainerii, Ciprian, explică pe înțelesul tău. Mira vine așa cu o doză foarte faină, adică tu te simți debusolat, ea vine acolo, te susține tot timpul moral. Lucian e persoana așa foarte, ți se pare foarte dură și băi, dacă chiar îl întrebi ceva, îți răspunde, sunt oameni faini, cărora nu ți frică să le pui întrebări. Și treci de stadiu de profesor-elev și chiar cum ne-au spus ei la început, considerați că sunteți la muncă, ne comportăm ca și cum am fi colegi, nu vă fie frică să puneți întrebări, atât noi cât și voi învățăm unul de la altul, voi aveți entuziasm, vreți să acumulați cât mai mult și noi învățăm prin voi să rămânem cu entuziasmul ăsta, ceea ce a fost foarte fain, adică nu acumulezi extraordinar de multe informații, nu o să fii cel mai bun consultant, nu ai cum, pentru că ești la început, dar baza o fac în așa fel încât să-ți rămână în memorie și chiar rămâi cu ceva după cursul ăsta. Dacă nu rămâi ca și consultant și nu-ți dorești neapărat o carieră pe partea asta, cu siguranță la nivel personal câștigi. Ceea ce e foarte fain. Mie mi-a plăcut foarte mult. Aș repeta dacă ar fi ocazia, cu siguranță aș repeta. Și nu se simte diferența de generație, vârstă, studii, pentru că în formatul LCDC sunt oameni cu experiență. Și în același timp și în partea de învățământ sunt oameni cu experiență. Numai că interacțiunea e diferită. Și nu tratezi... Noi, până la urmă, suntem cursanți, ar putea să ne trateze ca niște studenți. Nu ne tratează ca niște studenți, ne tratează ca niște posibili colegi. Și se creează relații faine. Cred că oricine se poate plia pe LCDC, trebuie doar să își dorească să învețe. Pentru că noi, ca indivizi, pe parcursul vieții, tot timpul vom avea ceva de învățat. Contează foarte mult dacă ne dorim să învățăm. Și LCDC-ul nu trebuie luat ca și cum avem o perioadă de 6 luni și la final avem un examen foarte greu și dacă nu îl trecem, nu știu ce se întâmplă. Te face în așa manieră încât să-ți dorești să lucrezi cât mai mult, să ai rezultate cât mai bune și consider că se pliază pe oricine. Trebuie doar să-ți dorești să înveți. Poate veni oricine și din sfera psihologiei. Chiar am avut anul ăsta o colegă care nu a avut nici cea mai mică treabă cu partea de consultanță, scriere de proiecte, dar s-a simțit atrasă de sfera asta și a dorit să acumuleze.
și din ce discutam cu ea, chiar îi place. Deci, se poate aplica oricui. Consider că sunt lucruri pe care nu le putem face singuri și nu avem acces la toată legislația, la toate informațiile și e destul de greu să-ți scrii un proiect singur. Există posibilitatea să stai câteva luni și să nu primești finanțare. Ai nevoie de o persoană care îi tot timpul cu lecțiile la zi. În meseria de consultant interacționezi cu tot felul de clienți. Sunt clienți care vin la tine și îți zic, uite, eu asta îmi doresc, tu ia și fă, că ești consultant și trebuie să-mi faci proiectul. Sau sunt clienți care vin la tine și zic, păi, eu vreau asta, asta și asta. Mie așa trebuie să-mi faci, chiar dacă nu se pliază pe liniile de finanțare disponibile. Și ai nevoie de flexibilitate și să faci omul să înțeleagă că nu-i doar proiectul tău, tu îl ajuți la propriul lui proiect. Are nevoie și de implicarea lui și de implicarea echipei.